Acuzații la adresa guvernului demis condus de Ludovic Orban, fostul primar al Craiovei, Ilia Olguța Vasilescu, susține că PNL vrea să tripleze facturile la căldură ale românilor. Fostul primar al Craiovei spune că facturile la întreținere se vor tripla, având în vedere că ministrul economiei, Virgil Popescu, vrea să interzică subvenționarea gigacaloriei pentru consumatorii casnici de către primării. Ilia Olguța Vasilescu spune că în Craiova prețul total al gigacaloriei este de 414,96 de lei pentru centrale termice și 321,57 de lei la punctele termice, din care 277 de lei este plătit de populație și diferența reprezintă subvenția. La centrale termice prețul este de 137,96 de lei, iar la puncte termice 44,57 de lei. Dintr-o comparație a prețurilor făcute de către fostul primar, reiese că pentru o lună de iarnă la o garsonieră o persoană plătește aproximativ 60 de lei, iar nesubvenționat de primărie ar ajunge la 194 de lei. Într-o lună de iarnă, la un apartament cu două camere, două persoane plătesc energia termică subvenționată 110 lei, iar nesubvenționată de către primărie 277 de lei. Pentru o lună de iarnă, la un apartament cu trei camere, trei persoane plătesc energia termică subvenționată 150 de lei, iar nesubvenționată de primărie 332 de lei. Ca să știți cine vă cere votul, a conchis Ilia Olguța Vasilescu. Olguța Vasilescu mai spune că modificările ar urma să fie făcute de guvernul Orban 2, care are aceeași componență cu guvernul Orban 1, recent demis prin moțiune de cenzură cu 261 de voturi. În ciuda unei propuneri de premier din partea majorității parlamentare existente a PSD, președintele României, Klaus Iohannis, a nominalizat același premier demis, Ludovic Orban, care a prezentat același guvern demis.